Claudia Pătrășcanu trăiește o perioadă frumoasă a vieții sale, iar acest lucru se vede cu ochiul liber. Artista radiază de fericire și nu își mai ascunde motivul zâmbetului. Zilele trecute, cântăreața a recunoscut că are o relație pe care a preferat să o țină departe de ochii curioșilor pentru mai mult timp. Chiar dacă a ales discreția, Claudia nu a ezitat acum să spună cât de recunoscătoare este bărbatului de lângă ea. Acesta a fost sprijinul ei în cele mai grele momente. I-a oferit echilibru și sfaturi atunci când a avut cea mai mare nevoie. Totuși, relația nu este lipsită de provocări. Claudia recunoaște că timpul este cel mai mare dușman al lor. Fiind mamă singură și implicată activ în creșterea celor doi copii, ea știe că aceștia trebuie să rămână mereu pe primul loc. Partenerul său este o prezență discretă, ferit de lumina reflectoarelor. Nu caută expunere și, potrivit artistei, nu a pus niciodată presiune asupra ei. Claudia a dezvăluit că acesta a înțeles mereu rolul de mamă pe care îl are și a respectat deciziile ei, chiar și atunci când au existat distanțe sau pauze între ei. Pentru moment, cei doi nu plănuiesc să locuiască împreună. Claudia consideră că băieții săi au deja universul lor bine conturat și nu vrea să le schimbe echilibrul. În ciuda obstacolelor, artista se declară fericită și liniștită. Relația lor este una matură, bazată pe respect și înțelegere reciprocă, iar faptul că bărbatul i-a fost mereu alături îi dă încredere că a făcut alegerea potrivită.